Bine ați venit la un nou episod. Eu sunt Iulian, împreună cu Adi. Salut! Și suntem pe alt server. Da, noi intru pe două servere, pe ăsta și pe celălalt. Și acum mă duc să-mi caut o casă. Vă aștept pe server. Sper să vă placă câte două episoade pe fiecare server. Băi, de la noi l-a mai intrat pe ăla de RPG. Dar nici nu cred că mai intru. Tot asta m-am întâmplat ceva. Ok, zic eu să nu-ți mai cumperi. Ion! Nu-i zi asta tu! Dă-ne-ți dai drumul și lasă-mă. Nu mai dum, tati! Nu mai dum, bet! Ai drumul de aici. Vin, tati! E bun să te bată! Hai, tati! Fi casa o fi. Vă prezint casa. Aici avem living-ul, bucătăria, o cameră, o baie și aici mai avem un etaj care avem o cameră și cred că din coace tot o cameră. Și șmecherele casele astea de la Săfrade. Bă, eu sunt grobe. Vrei să vezi să-ți ieși tu o casă aici? Știu unde ești, la casa lui CJ, nu? Acolo ai casă. Care? Păi scrie house. Și vezi că ți arată Bă, dar du-te acolo și ți arată prețul. Cam cât costă. Oh my god! Cât costă? Enter. Developer. Eu mă duc la șeful oricum.
cam casă șmecheră. Vii și tu? A? Păi nu, că eu am casă deja. Vino că dacă vrei îți dau eu bani să-ți iei. Păi dar nu... Ăsta cât mai ia? Mai știu ce parte am casa acum. Așa. Stai, mă. Ce-i de oai 1? Na. Mai mult de atâta nu am. La drift. Stai mă așa să văd că poate mai am să-ți dau. Ai mă 50. Stai așa. La drift 1, la drift 2. Nu contează. Ai, toti! Na mă și pe... ha. 50 de coins. Bă, acum încep. Scrii start sau start drift. Așa, doamne, ea trebuie să stea 2 ore să bei cafeaua, să fac să nu știi. Dacă vine părintele acum. Nu vine părintele, nu vreau. Uite, dacă vine aici puteai să-ți cumperi casă deasupra mea. Nu vreau să mă duc Ai auzit, mă? în tasă la el. Ia să văd cât costă casa. În tasa el. Nu vreau să mă duc în tasa el. 250. Nu vreau. Îți dă cu aghiazul. Păi vin aici și cumpără-ți, că e șmecher. Mă! Îți dă cu aghiazul. Casele aici. Ia să mut eu cumva mașina. Control. Engine. Mi-o parchez eu cumva, să știu eu cum o am. Bă, dar aici că mi-e mișto serverul ăsta ca ăla, pentru că la asta nu-ți dispare mașina. Eu. La Aici asta... poți să dai soda? Da, Nu, serverul. eu beau un suc și merge și țigară. Ai zi, Mi-am mă? fumat deja una. Foarte. Bă, ăștia nu ne cu... Stăm amândoi în aceeași curte, numai că tu stai la etaj și eu stau jos. E ca un fel de bloc. Ce faci, Lian? Bine, tu? Ce faci? Bine! Dar ce faci el? Nu știu, ce faci?
Fumează. Nu dau cap. A? Uite, ia-ți o pe asta de aici, deasupra mea. Uite, Adi, la câți parchezi o mașină, da? Uite aia deasupra. Aia e a ta. Nu e a mea. Da, tu e. Da, tu e. Vezi că eu ți-o opresc motorul, da? Adi. Stai, mă. Salut! N-am intrat în a ta, am intrat în a mea. Da, uite! Nici șmecher! Ei, las așa! Mă duc în casă. Salut! Cum stai? Cum stai? Stai, vino aici. A nimțit. Scrie în chat. Deci a nimțit. Scrie în chat. Uite. Scrie-mă în chat. Gata. A nimțit. Bă, dar de ce mi l-a pus așa? Cum am gata? Eu stau pe canapea. Bă, și cum dorm? Agru, nu? Du-te-n pe așa dorm. A? Hai să Băi, asta e camera mea. Deci stai așa cum ai zis. Im. Nu? Las să dau tutinii. Stai, mă, că mă desă. Uite. Uite-te acolo. Du-te acolo, Adi. Adi! Adi. Gata, eu știu cum fac. Adi. Este Adi. Am găsit. Cum? Ia scrie W-A-V-E. Dar scrie AIM, da? Nu merge. W, B. stai mă, W-E, V-E, list. Nu bă, gata, știu. În loc de E pe ea, uite că merge, Adi. Adi. Da. Dar nu pot să mă mai opresc. Gata. Eu găsesc imediat acum că... Adi! Ia scrie W A N K. Bă. Denis, dar nu te mai sui W. Da. Ba da, uite. Vino jos la mine. Uite, vin să țară, da? Iată, fii. Asta e lavă, bă. Bă, Uite, și eu fac.
Da, știu. Scrie list, mă. Deci, anim, list. Și vezi că ți apare, ea scrie F-A-L-L. F-A-L-L. Gata, ai găsit că se doar. Cum? F-A-L-L. Dar nu știu cum să mă mai ridic. Scrii pe... Hai, văd doar. Și eu. Dar scrie Nig. Gata. Să dorm, gata. Nu mă deranja. Dar ea scrie așa, dar scrie și 2. Când scrie. Deci, A-I F-A-L-L 2. Bă, dar nu mai știu cum am scris. Bă, zi asta! Ce, mă? Ăla faci Da, știu. Bă, Adi, ieși. Ieși la tine în cameră. Ieși, mă, la tine în cameră. Ieși, nu mai, gata, ieși afară. Ieși afară de pe server, că eu filmez, prostule. Da, prostule. Bine. Nu, frate, așa doar. Da. Nu știu. Eu te țin a pus un shopping! Luis, eu mă mai uit pe aici. Eu nu mai spune, să tai. A? Bă, dar nu mai găsesc că la list. O, faci casă. Dar nu trebuie să campina. Da. Stăm așa. Aici. Băi, Denis, dă-te jos. Eu-mi dau un... Nu mă lasă! Scrie așa. Anim chat. Cum? Anim chat. Dați pe 5. Mai scrie o dată în chat. Așa. Păi și ce spune? În fine. Ea scrie așa, med. Cum? Med. Med. Uite așa. Stai puțin, da? Nu faci nimica. Aba da. Ce faci? Uite medic, adică dacă rămâne un așa, îl bate pe burtă. Ea scrie D-I-E. Anim de... D-I-E. Ai pula ta la... Așa. D-I-E. Relax Hub. Ea scrie CJ. CJ. De la CJ. Să-l mai ai. Nu știu cum, bă. Știu asta. Strip 4, strip 3, strip 2. Cum? Strip. Uite așa. Da, tu unde ești?
Ce faci? Uite. Ia pune și 2 lângă. Trei. M-am blocat. 4. Stai, frate. Ce mai era? 5. Baseball. Baseball. Mă. Bă, ieși, mă. List. BJ. BJ. Da. Ai în BJ. Ce faci? Rămâne cu gura deschisă. La mine nu faci nimic. 2. Nu faci nimic. 3. Bă! Vine să-l vezi. La 3. Da. Nu la 2, mă. Pe ăla. A? Ia vină să vezi la mine ce faci. A? Îți arăt pe filmare, da? Da. Nu mai pot. Sau 3. Nu pot să beau. Uite, uite. Nu pot să beau. Plângăcile. Băjet. Bă, era mișto să fie o comandă în care să faci duș. Da, bă. Hai, încoa. Nu le-am încercat toate, bă. Sau bă, da. Ce ai, bă, nu ai de cum să ne ceri. Pâhone. Pâhone. Deci ai... Adi! Ia scrie ai în pâhone. Hai să vorbim. Păi stai că la mine nu merge. Scrie în chat. Nim pâhone. Alo, ce faci? Bine, pa. Bă, dar pic închid telefonul. Așa, e. Hai, mă duc la o plimbare cu mașina. Bă, mi-a rămas mașinile mie. Da. Scrie dai. Bă, dar oprește muzicale. Control. Fac. Control. Engine. Hai, bă, hai, vină după mine, că vreau să opresc și filmarea. Da, bă. Hai, adu mașina una lângă alta aici. FPD. Așa, eu pe mea ăla. Pune una lângă alta, da? Să le fac o poză. Acestea sunt mașinile noastre. Băi, ce faci, mă? Urci piscă? Dar nu chiar una lângă alta, știi? Cât să o prind în poză, știi? Așa lasă-le. Dar dă-te jos. Și vin în spatele meu să nu te prind. Hai, vin așa lângă mine. Hai, vin așa și te pui în fața mașinii tale.
Băi, sper să vă prind pe amândoi. Și sper să vă placă acest episod. Adio! Am făcut poza. Și like dacă v-a plăcut mașina mea și a lui Adi. În episodul următor vom face altceva. Pa!